Bună, dragilor! Eu sunt Evelina și acesta este un clip cu partea a doua de la culori. O să ne îmbrăcăm în culoarea galben, pentru că mulți ați votat această culoare. Ați zis că nu știu dacă nu prea se găsește prin orășelul nostru. Și da, dar o să facem o zi în care o să facem cea mai de ochiată culoare din orășelul nostru. Haideți să ne îmbrăcăm în culoarea galben. O să dăm piele mai deschisă spre galben. Cred că nu o să trișez, pentru că o să-mi spuneți voi în comentarii să acest păr și să-l vopsesc în galben. O față mai galbenă. Nu știu, cred că aceasta se potrivește pentru că acesta galben. O să găsim și niște hăinuțe galbene. Nu prea găsesc galben, uite aici. Poate găsesc altceva. Acesta nu-l vreau pentru că aceștia-i păstrez. Hai că rămân așa. Da, nu prea arăt chiar bine rău, dar eu zic că e destul de bine. Trebuie să ne luăm o casă galbenă, să mâncăm ceva, știți voi regulile. Ați văzut în partea 1 cu culoare verde, cine nu l-a văzut, intrați chiar acum și vizionați-l. Da, și haideți să ne luăm o mașină galbenă. Văd aici o motocicletă, dar poate mai este ceva. Hai să luăm o motocicletă, pentru că în vlogul următor am luat tot așa, uitați, o mașină sau eu o să iau o motocicletă. Uitați, o să merg pe galben, dar nu prea pot. Haideți la un număr ca să ne luăm o casă. Mamă! Am zis să vă arăt. Vai de mine, ce prostie fac aici, deci eu nu știu să conduc. Wow! Hai să ne luăm la numărul 12. Ne trebuie o casă care să aibă foarte mult galben, dar nu știu dacă este. Gata, știu ce casă să iau. În episodul trecut am luat această casă, dar nu mai luăm. Este să luăm casa. Nu o găsesc. Unde este aceasta? Să-i dăm culoare galben. Hai să vedem. Este drăguță. Acum haideți să ne plimbăm. Ceva de mâncare, un cocktail cu băutură rece sau caldă. Ce acolo? Ce este acolo? Ce este acolo? Ce este acolo? Nu înțeleg. Wow! Dar nu știu să conduc. Wow! Deci, la Starbucks să ne luăm o băutură. Dacă este una galbenă, nu este aici, o să căutăm. Nu prea găsesc o banană, văd aceasta să fie la micul dejun. Cred. Dar uite, mai sunt chestii galbene pe aici.
Aceasta, hai să luăm pe acesta pentru că are acest galben. Bine, nu hai acesta, că pare că mai... Da, să bem aici. Am terminat, haide că plec acum. Deci mergem la restaurant să iau ceva de mâncare. Dacă încă n-ați dat like, vă rog să faceți pentru că mă motivează să postez și mai mult și vreau să-mi împlinesc visul, ajungă la 500k de abonați. Vreau și milioane, dar mai întâi trebuie să ne primim acesta. Da, haideți să căutăm mâncare galbenă. What? Cred că o să fie foarte multă mâncare galbenă. Galben. Ce este galben? Acesta este maron, nu trișăm. Galben. Ok, haideți să mâncăm. Eu zic că ne ajunge. Ce bun este această praf. Să iau și banana, este așa delicioasă. Da, haideți să mai găsim locuri galbene prin oraș. Poate ne mai distrăm pe undeva. Ați văzut că în vlogul celălalt am făcut o poveste. Este ceva galben pe aici, că eu tot mă învârt, că știu să conduc această motocicletă. Wow, wow! Wow! Deci, galben este o culoare de foarte duche, dar văd aici un restaurant galben. Poate este ceva de mâncare galbenă. Deci este galben. Uitați. Da. Haideți să căutăm. Dar burrito acesta nu vi se pare că este pe culoare galben. Deci haideți să mâncăm. Este cel mai bun restaurant pentru mine. Pentru că este galben și are și mâncare galbenă, da? Gata, am mâncat. O să plecăm. Poate mai găsim ceva galben. Deci galben este o culoare foarte de ochiată în Brookhaven. Una dintre cele mai de ochiate culori. Dar verde se mai vede un pic. Poate este un aparat galben de la jocuri. Nu jucăm și noi ceva. Sumele pentru mine. Dar uite, la fel ca acesta. Deci aici a arătat un galben verde și aici. Dar nu este nimic pentru că da, acum o să mă joc și la aparat. Da, poate mai este ceva, dar în fine, cred că... Oricum, dragilor, dacă v-a plăcut acest clip, dați like și abonați-vă la canal pentru episoade noi și sper să strângem foarte multe like-uri și vizionări. Pa, pa!